Dragi români, a trecut un an care a intrat în cartea de istorie. Copiii noștri, nepoții noștri vor învăța în cartea de istorie despre acest an 2024, anul trezirii conștiinței naționale. La începutul anului, partidele parlamentare, partidele stat, în special PSD și PNL, au programat astfel alegerile încât să fie câștigate fără niciun fel de problemă, au comasat alegerile europarlamentare cu localele, după care au fixat 3 date pentru alegerile parlamentare și cele prezidențiale. Părea un simplu exercițiu pentru aceste partide care au ocupat România și instituțiile statului de 35 de ani. Nu s-a întâmplat așa ceva pentru că poporul român s-a trezit în conștiință, cum spune Călin Georgescu, votându-l într-un mod masiv și neașteptat pe Călin Georgescu. Întregul sistem a intrat în fibrilații și practic s-a prăbușit în fața voinței poporului român. N-au acceptat înfrângerea, n-au acceptat voința poporului, n-au acceptat Constituția și au trecut la represiuni, anulând pentru prima dată în istoria României și în istoria Europei alegerile, printr-o lovitură de stat. Dragi români, poporul român a învins. Indiferent ce se va întâmpla de acum încolo, suntem victorioși. Adevărul, pentru prima dată după 35 de ani, a triumfat în fața minciunii. Indiferent ce vor face, în 2025, poporul va fi învingător. Vom lupta împreună, în fiecare zi, în fiecare ceas, pentru deconspirarea minciunii și deconspirarea acestei mafii care își bate joc de poporul român, fiind de fapt într-un mod deschis mandatarii multinaționalelor, mandatarii unor state străine, mandatarii Uniunii Europene, iar nu aleșii reali, autentici ai poporului român. Vom învinge!